Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Taur, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flor de Loto, numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc. Și mă bucur tare mult să vă am alături, atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe acest canal. Azi voi face o lectură generală pentru Zodia Taur, referitoare la luna lui decembrie. Și cum bine, probabil că mulți dintre voi ați văzut, s-a vorbit cam peste tot, mai ales în mediul ăsta online, s-a vorbit despre acest tranzit al lui Pluton în Vărsător. Un tranzit care a început mai sigur, așa, mai definitiv, în data de 19 noiembrie și care vine cu schimbări, dragilor. Schimbări mai ales la nivel global. Pluton în Vărsător este acea tranziție care vine cu transformări. Pe calea mai ușoară pentru cine își dorește schimbarea sau pe calea aia mai grea. Dar indiferent cum va fi, această transformare va avea loc. Este adevărat, acest tranzit va dura cam 20 de ani. Pentru noi, cei care avem o vârstă, probabil că lucrurile vor sta un pic diferit față de cei care sunteți tineri. Vărsător, ca și zodie, vine cu acea influență revoluționară, cu acea influență de a nu te mai supune unor reguli care îți creează nedreptăți. Iar dacă, ca să nu mă lungesc, dacă vorbim strict de voi, dragilor din Taur, pe voi vă afectează ca și zodie, vă afectează pe casa a 10-a. Casa a 10-a care ne vorbește de carieră în general, de cariera voastră profesională, ne vorbește despre cum ești văzut de către ceilalți, care va fi statutul tău în societate ca și individ și de asemenea ne vorbește despre oportunități. Oportunități care pot veni în viața voastră tocmai pentru a vă ajuta să obțineți ceea ce voi vă doriți. Pentru cei care nu mai muncesc, da? Pentru că vorbește despre reușitele tale la nivel profesional. Pentru cei care deocamdată nu mai lucrează, aș putea să spun că e vorba de cum ești perceput de ceilalți, cu ce ai făcut tu până în acest moment. Aș spune că e vorba în mare parte de responsabilitățile pe care ți le-ai asumat până acum. Cum de asemenea pentru cei mai tineri și care sunt în plină desfășurare a carierei voastre profesionale, a spune că acest Pluton vine cu a-ți asuma responsabilitatea pentru ceea ce faci tu și pentru cum te percepe societatea, lumea, cei din jurul tău. De asemenea, îmi vorbește de casa în care cumva au loc acele reușite sau cele mai importante reușite ale voastre. E posibil ca pentru generația cel puțin mai tânără acești următori 20 de ani să fie o perioadă în care veți reuși foarte multe lucruri importante pentru voi. Doar că unele dintre ele, pentru că așa este viața, Pluton este planeta care, dacă nu ești dispus la schimbări, nu-i problemă, faci într-un fel sau altul, iar schimbarea tot va veni. Depinde de noi, și aici mă refer la modul general, depinde de noi dacă suntem dispuși și deschiși către schimbare și către transformare sau nu. Cu cât ne vom opune mai mult schimbării, cu atât mai mult Pluton ne va chinui, așa ca să zic, cu ghilimele de rigoare și până când transformarea sí o sí, cum spun în spanioli, tot se va face. Da? Așa că, dragii mei,
Eu aș spune că mare grijă la ambițiile pe care le aveți, să fie ambiții care să vă aducă lucruri pozitive în viața voastră. Vor fi, puteți avea reușite, depinde foarte mult de voi și nu știu, eu aș spune că apare și o legătură pentru unii dintre voi cu schimbare de job chiar. Dacă până acum tot ați lălăit-o așa și parcă nu ați reușit să vă decideți ca ce domeniu să lucrați sau cum să lucrați, începând cu luna lui decembrie, ca și primă lună după acest tranzit imediat, aș spune că unii dintre voi chiar poate vă veți redescoperi, veți reuși să vedeți cumva sau să vă redescoperiți anumite abilități, anumite calități pe care poate până acum nu le-ați luat în seamă. Ce ar mai fi de spus? Ar mai fi de spus că această 10-a casă este guvernată de către zodia Capricornului. Zodia Capricornului care, trebuie să vă spun, că vine cu foarte multă muncă. S-ar putea să fiți nevoiți ca în decursul acestor 20 de ani și începând cu luna lui decembrie să trageți tare. Să trageți tare, să fiți ambițioși, să aveți acea, cum să spun eu, acea stârguință și acea ambiție pe care o au Capricornii, da? Să împrumutați un pic așa din caracteristicile Capricornului. E posibil ca unii dintre voi aș zice să fiți un pic mai, să acordați un pic mai multă atenție poate bănuților sau stabilității materiale în această perioadă. Bun, dragii mei, așa cum v-am obișnuit, uite că era să uit, avem luna lui decembrie. Da, am făcut așa o mică introducere pentru că s-a tot vorbit și am simțit nevoia să clarific un pic vis-a-vis de zodia voastră. Oricum, lucrurile au mai mult sau mai puține schimbări în funcție de poziția planetelor la nivel personal, da, pentru fiecare parte. Și avem luna lui decembrie și așa cum v-am obișnuit, dragilor, cei care sunteți deja de ceva vreme abonații acestui canal, știți că vom extrage 4 cărți din oracolul frunzelor de ceai, câte o carte pentru fiecare săptămână a lunii. Și avem prima săptămână, să vedem, pentru dragii mei din Taur, a doua, a treia și a patra. Bun, bun, bun. Și haideți să vedem. Ce vine prima săptămână din decembrie? Avem papagalul. Aveți pe cineva pe lângă voi care cumva, chiar din prima săptămână a lunii lui decembrie, cam știe ceva din ori secretele voastre, ori informații mai personale de ale voastre și parcă începe să le spună tuturor. Începe să le facă publice. A doua săptămână din decembrie vine cu o pânză de păianjen care, ce ne spune? Că sunteți protejați de acele forțe negative care încearcă să te controleze. Energii negative. Avem aici un personaj posibil cu părul blond sau cu tenul alb sau cu ochi schimbători sau cu buze mai groase, cumva
un pic, să zic așa, ovală spre rotundă, sau care are părul gri sau alb, care îmi spune că ar fi o personaj, pentru că e o lectură generală, dacă am fi făcut pentru cineva anume, atunci aceasta ar fi fost sigur o femeie, dar putem să adaptăm pentru că este o lectură generală și atunci poate să fie de asemenea și un bărbat. Aici mi pare că ar fi o femeie. Așa cum v-am mai spus cu descrierea anterioară, și se pare că ar fi o persoană dreaptă. Da? O persoană care încearcă să facă lucrurile cât mai corect posibil și îmi vorbește ori că aveți de-a face cu această persoană, ori pur și simplu poate chiar aveți o anumită relație cu o persoană cu această descriere. În a 3-a săptămână din decembrie. A 4-a săptămână din decembrie vine cu Delfinul, care ne vorbește de un câștig financiar. Dar acest câștig financiar care vine chiar în ultima săptămână din anul 2024, vine în urma a ceva ce voi ați făcut într-un trecut. Acest câștig financiar reprezintă acțiunea pe care voi ați făcut-o într-un trecut și care vine așa ca o surpriză, ca să zic așa. Bun, haideți să vedem. Am ales acest pachet de cărți, sper să vă placă. Este un pachet de cărți care l-am achiziționat special pentru această perioadă. Are ca tematică sărbătorile de Crăciun și Anul Nou. Așa că, dragii mei din Taur, haideți să vedem pe partea profesională ce aduce luna lui decembrie în viața voastră profesională. Și haideți să vedem. Și avem lista lui Moș Crăciun. Dar în tarotul normal această carte reprezintă judecata. Dragilor, pe partea asta a profesiei, partea profesională, trebuie să vă spun că voi ați depus un efort pentru o lungă perioadă de timp din punctul ăsta de vedere profesional. Efort care se pare că va da roade. Va da roade mai ales, cum să spun, dacă se poate ține cont un pic de relația cu colegii voștri de muncă, cu șefii voștri. De ce? E posibil ca ori voi, ori alte persoane să vină cu niște prejudecăți, cu niște idei care, trebuie să vă spun, lui Pluton nu-i plac aceste lucruri, mai ales când se află în Vărsător, care e considerat revoluționarul zodiacului. Deci, mare grijă, nu vă implicați în discuții la locul de muncă cu persoane care au prejudecăți și care, în general, văd persoanele de fațadă și nu știu, de fapt, cum sunt ele în interiorul lor sau poate chiar nici nu le interesează. Judecă oamenii sau situațiile din cu totul și cu totul alte criterii care de multe ori sunt greșite. Faptul că avem justiția pe partea asta profesională, asta îmi vorbește de colaborări, asocieri și eu aș spune că puteți colabora sau puteți să vă asociați cu persoane care au autoritate sau care au o poziție bine suspusă, da? Nu știu dacă Zodia Berbec vă spune ceva, dar este aici un șef, ceva care are putere, care puteți colabora foarte bine pe planul ăsta profesional. Faptul că avem un nouă de bâte, asta îmi vorbește faptul că simțiți posibil, nu știu, să aveți așa o negociere relaționată cu munca, poate că aveți propria firmă, poate că negociați pentru un nou job sau poate pentru o avansare. Cert este că există totuși cineva acolo care vrea același post ca și voi. Și lucrul ăsta poate crea, cum să spun eu, un pic de tensiune. Treaba este în felul următor. Voi puteți să obțineți acel post. Dacă voi sunteți stăpâni pe ceea ce știți să faceți, voi puteți ori să nu vă pierdeți postul, ori să obțineți acel post.
Da? Apare adică chiar dacă, știți cum e, am pierdut o bătălie, dar nu voi pierde războiul. Ceva de genul ăsta. Pentru că din câte văd eu aici, aveți totuși un sprijin din partea unei persoane care are autoritate, care este echilibrată și care, cum să spun eu, care are probabil, nu știu, o persoană destul de disciplinată. Da? Dacă nu vorbim de niciun fel de persoană și vorbim simplu de o situație, voi trebuie să folosiți cel mai mult logica și să nu vă lăsați influențați de ce vă spun emoțiile, sufletul, da? În chestiuni de genul ăsta, lucrurile astea trebuie să dispară, trebuie să fiți cât mai raționali și cât mai logici în acțiunile pe care le luați. Da? Sunt mari șanse să obțineți ceea ce voi v-ați propus pe planul ăsta profesional. Haideți să vedem cu bănuții cum stăm. Dragilor din Taur, cum stați cu bănuții în luna lui decembrie, că e luna cadourilor? Da, se pare că ați avut o perioadă destul de nefastă, o perioadă în care lucrurile nu prea v-au mers foarte bine. Din punct de vedere bănesc, a trebuit să faceți multe sacrificii și e posibil unii dintre voi chiar poate să fi pierdut ceva bănuți din cauze externe, aș spune eu, cu acest 3 de spade. Nu știu, ori ați făcut vreo investiție proastă, ori și aveți așa o mândrie care vă cam creează vouă probleme, parcă nu vreți să lăsați mândria la o parte, pentru că puteți să o rezolvați, doar că cumva orgoliu, mândria vă cam oprește. Avem un 10, un 10 de monede. Un 10 de monede care îmi vorbește de venituri care sunt mari șanse să crească. Cumva norocul încet încet vine de partea ta, chiar dacă cu acest 2 de spade aș zice că se cere totuși un control al banilor. Se cere totuși să fiți echilibrați, să fiți prudenți și să nu cheltuiți emoțional, mai ales în această perioadă, când emoțiile sunt așa, îți fac pielea de găină. De ce? Avem o regină de monede care spune felul următor, că banii vor crește progresiv, dar nu renunța să faci economii. Da, vine într-adevăr, sfârșitul de an te prinde într-o creștere, da, din punctul ăsta de vedere bănesc, dar totuși nu renunța la economie, că știm foarte bine regina de monede o fie mama tuturor răniților, dar de ce e renumită? Pentru că ea pune mereu cât un bănuț deoparte și te îndeamnă și pe tine, mai ales că este zodia ta de pământ, e posibil ca tu să știi lucrul ăsta, să ți-l fi învățat dintr-o lecție anterioară și să știi, să fii chiar tu această regină de monede și să spui, știi, merge mie bine, dar eu pun bani deoparte că e mai bine așa. Bun, mergem mai departe, dragilor. Pe partea dragostei pentru cei care sunteți într-o relație, ia să vedem ce avem noi aici. Și avem carul. Dragii mei, cei care sunteți într-o relație, se pare că există aici niște tulburări. De ce? Apare tentația de a urgenta anumite lucruri în relație. Sunteți foarte hotărâți pe un anumit plan, probabil, ori pe o călătorie, dar aici ceva ne dă cu virgulă. De ce? Avem turnul. Turnul care în dragoste vine cu anumite probabilități ca posibil, pentru unii dintre voi, nu pentru toți, este adevărat, familia să vă cam creeze probleme în relație, dragilor. Și să vă facă să luați niște decizii, vreți, nu vreți. Mare grijă cu situațiile în care este implicată și familia. Este ceva aici care o să vă dea planurile peste cap. Totuși, avem un as de cupe și spânzuratul în același timp. Aș zice că
nu vă lăsați. Și chiar dacă, nu știu, vine ceva în viața voastră care o să vă zguduie. Posibil, nu știu, să vină din cauza familiei. Posibil să vină pur și simplu ceva care să vă aducă posibil o separare pentru unii. Dar din câte văd eu aici, nu va fi o separare, pentru că există sentimente. Deci acest as de cupe îmi vorbește de îmbunătățire a relației. Dar împreună cu spânzuratul, eu aș spune că e posibil ca unul din voi să se sacrifice mai mult decât celălalt, pentru ca relația să funcționeze cât de cât. Unii dintre voi, e posibil ca luna lui decembrie să fie așa un dute vino. Acum suntem bine, acum nu suntem bine. Eu vreau să vă spun un lucru din ce mi-arată mie cărțile. Dragilor, pentru unii dintre voi, poate nu pentru toată lumea, dar pentru cei care se regăsesc, pentru unii dintre voi există relații, există sentimente. Și de fiecare dată cumva, de câte ori se întâmplă cât un turn de ăsta, care poate să fie o simplă ceartă, dar poate să fie una mai mare. Turnul niciodată nu ne spune cât de mare sau cât de mică este. O schimbare este, bruscă, da, dar există sentimente între voi. Doar că cumva ori vă autoblocați singuri, pentru că cumva poate gândiți, domne, nu știu ce să fac. Știți cum e, că rău e cu rău, mai rău e fără rău, poate gândiți și așa, de ce nu? Dar, cum am mai spus, unul din voi se sacrifică renunțând poate la propria voință. Nu știu dacă sunteți voi sau e cealaltă persoană, aici rămâne la latitudinea voastră. Să vedeți. Voi sunteți hotărâți să faceți ceva vis-a-vis de relația voastră. Dar până să faceți voi ceva, va face universul. Cert este că această intervenție a universului, a lui Dumnezeu, a divinității, a cui vreți voi, în funcție de ce credință aveți, vă va duce, parcă o luați din nou de la capăt, cu sentimente mai puternice. Și de multe ori poate chiar gândul ăsta vă blochează. Că vă gândiți, cum, Doamne iartă-mă, acu e bine, acu nu e bine, acu ne împăcăm, acu ne certăm. Ce se întâmplă? Iar finalul de an vă prinde un pic așa, dați peste cap. Haideți să vedem un pic, să nu vă las chiar așa. Vă găsiți un echilibru, dragilor. Vă găsiți un echilibru. Am cerut să mi se clarifice spânzuratul, s-a clarificat cu un alt arcan major, care este moderația. Și a spune că cumva, cred eu că amândoi sunteți cam blocați și vă încercați să vă sprijiniți unul pe celălalt. Așa că anul nou pe mulți dintre voi o să vă prindă în această, cum să spun eu, în această stare de a vă sprijini unul pe celălalt și de aceea nevoie de a sta totuși împreună. Haideți să vedem pentru cei care sunteți singuri. Cu ce vine decembrie? Foarte rău că îmi bate acest arc de lumină. Sper să se vadă cât de cât. Avem un 6 de monede. Cei care sunteți singurei, 6 de monede îmi vorbește despre mari șanse. E posibil să fi cunoscut pe cineva destul de generos prin intermediul unor cunoscuți sau prin intermediul poate al unui eveniment între prieteni. Cavalerul de spade, vrei să treci la acțiune, dragule Taur, sau în general, dragilor, că sunteți atât burlași poate cât și burlăcițe. Vreți să treceți la acțiune, vreți să întâmpinați această nouă șansă care vine către voi. Și, ce frumos, dragilor, stați așa, e prea frumos ca să nu fiu atât de atentă să vă spun întreaga istorie. Deci,
Unii dintre voi ați cunoscut pe cineva, poate la un eveniment, între prieteni, între amici, între cunoscuți. Deja sunteți hotărâți să treceți la acțiune, să întâmpinați dragostea, da? Să ieșiți în cale, așa? Și avem un patru de bâte care îmi spune că veți și reuși. 4 de bâte vine cu acele șanse foarte mari să vă mai întâlniți la un eveniment important în familie. Că poate să fie un botez, că poate să fie masa de Crăciun, pentru că aici mi arată cumva cam către sfârșitul lui decembrie, iar 10 de cupe, ce să vă spun, dragilor, 10 de cupe îmi vorbește despre o relație care poate deveni foarte importantă pentru tine și pentru viața ta amoroasă. Așa că știți cum e, că totul e bine când se termină cu bine. Mi-am dorit, dragii mei, vă spun sincer, de când am început să fac lecturile pentru luna lui decembrie, asta așa până când aflăm numerele angelice pentru dragii mei din Taur în luna lui decembrie, cum vă spuneam, mi-am dorit din suflet ca nicio zodie să nu aibă cărți urâte. Și neapărat urâte. Haideți să vă spun un lucru. Cum îmi place mie să-l spun, cărțile de tarot și tarotul în general, cartomanția, nu obligă și nu există cărți rele. O să ziceți că, Doamne, nu există, că e diavolul, că e turnul, că e 7 de spade, că e... nu există. Poziția lor le face să fie poate mai negative sau mai pozitive, pentru că, să vă spun un lucru, există și cărți care aparent sunt pozitive, dar în anumite poziții pot aduce o energie negativă. Știu că pare ciudat, dar cam așa stă situația. Bun, revenind la cărțile voastre, dragilor. Numere angelice pentru voi. Avem numărul 23 sau data de 5 ianuarie sau data de 23 ianuarie și după cum bine vedem se repetă încă o dată cifra 5. Deci eu aș spune că pe data de 5 decembrie, cred că am zis ianuarie, sper că n-am zis ianuarie. Dacă nu, țineți minte. Nimic nu este întâmplător. Coincidențele în tarot nu există. Deci, avem data de 5 decembrie, data de 23, data de 5 decembrie, încă o dată prin reducere pitagorică, și data de 14 decembrie. Acum, haideți să le înglobăm și să vedem cam ce se întâmplă, mai ales cu data asta de 5 decembrie. Se pare că ori pe 5, ori pe 23 vei trăi o experiență care îți va aduce o schimbare, dar în același timp îți va aduce și foarte mult entuziasm. Și asta te va face pe tine să simți efectiv că trăiești și că te bucuri de viață. Îți vei da seama că viața, de fapt, este o aventură pe care trebuie să o trăiești la maxim. Atât cu bune, cât și cu rele. Și aici îmi vorbește de a fi aventurier. Aventurieră, de a te bucura efectiv de ceea ce îți rezervă și ceea ce îți aduce viața. Avem iar tot cu data de 5, care îmi spune în felul următor: flexibilitatea va fi acea parte puternică din tine atunci când viața ta se poate schimba brusc. Te vei adapta foarte ușor la noile circumstanțe și vei găsi acea emoție în această schimbare neașteptată. Așa că nu-ți pierde curajul, fii isteță în toate eforturile tale. Ceva foarte important, o schimbare importantă care se va întâmpla pe data de 5 decembrie, cel puțin pentru unii dintre voi care se vor regăsi, desigur, în această lectură. Avem data de 14, colaborată cu data de 5, care ne spune în felul următor: aveți o minte deschisă și întotdeauna sunteți dispuși să încercați ceva nou. Dar asta de multe ori nu este suficient. Și de multe ori nu este chiar, să zicem așa, nu este suficient de înțelept, aș zice, ca să te oprești și să te gândești înainte de a te lansa sau de a face lucrurile. Acest focus, această
canalizare pragmatică te va ajuta să pui și timp și atenție și efort pe lucruri care într-adevăr merită efortul. E un îndemn de a fi practică. Haideți să vedem ce inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care puteți interacționa de-a lungul lunii decembrie sau puteți să vă redescoperiți chiar pe voi. Și avem așa, da, poate să vă regăsiți chiar inițialele numelui sau prenumelui vostru. Și avem litera U, litera Z, avem, toți așa că sunt mai multe, încă o dată se repetă litera Z, și aici avem litera P, litera W, litera B, litera C și încă una, te rog, și litera J. Să vedem, să fiu sigură că nu sunt două. Aceste hărți se cam lipesc. Bun, deci acestea sunt inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care voi veți interacționa de-a lungul lunii lui decembrie. Acum ce trebuie să vă mai spun? Că e posibil ca aceste persoane să aibă o legătură mai mică sau mai mare, în special cu zodiile de apă, Rac, Pești, Scorpion, zodiile de pământ, Taur, la fel ca și voi, Fecioară, Capricorn. Și eu aș spune zodiile de aer, iar Balanță, Vărsător sau Gemeni. Dar predomină, sunt cam la paritate, de ce să zic, predomină cele de apă, Rac, Pești, Scorpion. Și eu aș spune că cele de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Bun, haideți să vedem care e mesajul cărților pentru voi, dragilor, pentru luna lui decembrie, pentru dragii mei din Taur. Și avem următorul mesaj care ne spune așa: încetează să te forțezi, îți împingi limitele prea mult. Lasă adică mai lasă un pic din această încrâncenare pe care mulți dintre voi posibil să o aveți. Arta de a trăi înseamnă de a merge odată cu curentul, da? De a fi fluid și de a nu încerca să te opui râului. E ca și cum ți-ai imagina, viața este ca un râu, ca un fluviu, care cu cât te vei lupta împotriva curentului, cu atât îți va fi mai dificil. Și cumva e de ajuns câteodată decât să te lași purtat de curent până când vei reuși să te agăți de ceva. Este un îndemn a spune că mulți dintre voi v-ați cam depășit limitele, e posibil lucrul ăsta să-l resimțiți, tocmai prin, nu știu, poate fizic îl resimțiți, poate psihic îl resimțiți sau poate pur și simplu vă simțiți lipsiți de energie. Și tocmai pentru că suntem în ultima lună din 2024, o lună în care ar trebui să fim mai spirituali, să ne recăpătăm optimismul. Este o lună de bilanț, o lună în care cumva suntem îndemnați să ne ocupăm și de partea sufletească în primul rând și să ne reîncărcăm bateriile. Da? Așa că încercați să nu vă supra-solicitați în această lună. Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu mă bucur tare mult că v-am avut alături. Pentru cei care încă nu s-au abonat și care poate ați rezonat sau v-a plăcut această lectură, eu vă aștept cu mare drag să vă abonați, aștept like-urile voastre, comentariile voastre, distribuirile voastre și știu că o să ne mai întâlnim și de-a lungul lunii lui decembrie, dar până atunci totuși eu vă urez încă de pe acum să aveți un decembrie cât mai liniștit, cât mai plin de căldură,
de acea căldură sufletească, cât mai plin de lumină în suflete și în gânduri, și fie ca sfârșitul de an să vă prindă liniștiți, să vă cuprindă așa acea pace sufletească și să vă aducă multă speranță. Până în data viitoare, când ne vom revedea, dragilor, ca de obicei, să fiți iubiți!